irradiano se non lo fai. Tutti o solo Marco? Dai, portiamo i bambini a casa che è un caldo. Marco, vai allora te? Vengo anch'io. Manuela.
Cira aguanto. Ciao, ciao. Ne pune un porc ceva, un capru. Păi hai să alegem ce mâncăm. A zis să ne facă pulburițe și le luăm mâncăm acasă. Dar nu mergem la mine, pe terasa altora mare. Prende anche noi, ciao! Ciao.
Certo.